Bă, eroare, așa, în fine. Sau tuturor, bine ați venit pe canalul meu la videoclip. Ce faceți, mă, băi nebunilor? Azi vă prezint un videoclip, eu și cu prietenul meu o să jucăm în acest joc horror și o să facem mai multe. Hai, Adeline, hai să intrăm la 2. Hai. Bravo. Bine. În acest joc horror trebuie să colectăm 10 postere și să sfățuim până la 6 dimineața. Fără acele 10 postere nu o să sfățuim. Noaptea 1, aici avem astea, tutorial eu am mai jucat. Este și pe camera, ai grijă de linie pentru că e cu ansietate din aia, nu știu. Deci să colectăm postere. Tu shift-ul, mătii. Așa. Aha, de să țin apăsat. Deci să căutăm postere, bă, ai grijă că de să vină un din ăla, un specimen. Uite aici un poster. Ma, Godzilla American. Mișto rău de tot, să fiu sincer. Aveți grijă, băieții. Ma, poster foarte, foarte mișto cu Godzilla. Ai grijă, Adeline, să nu mori. Eu încerc să adun câte mai multe postere posibil. Să ajung pe prietenul nostru că el e începător. Deci să ai grijă la aia. Pe shift ca să poți să alegi. Mai am nevoie de încă. Oh, foarte bine, bă. Foarte bine. Ai găsit și tu un poster. Ai grijă să nu vină imbecilul ăla de Godzilla. Roanca, vine, vine! Fugi, fugi, vino repede! M-a omorât! Lasă, mai încă 3 vieți. Ești bine? Ai murit? Vezi că mai ai încă 2 vieți. Adeline, you are ok? Stați liniștiți, băieți, este ok. Hai, vină repede aici. Hai să te uiți repede pe camere. Tu shift-ul, măi. Uite-te pe camere. Ca să-ți treacă aia. Bă, vină repede înapoi, bă. Adeline, vină mă înapoi. O să mor, vină aici. Stai acolo, uite-te pe camere, dai aici vision camera. Ca să ți se ducă respectiv ansietatea aia, nu știu, care-ți bai bătăile în inimă. Oh, urăsc shift-ul, dacă apăs shift mi se dă repede înapoi acolo. Știți, ăștia care se uită pe videoclip, da, va face. A plecat? Asta să mă uit pe camera unde s-a dus. În fine, mai avem nevoie de un poster. Adine, fi sigur că ai văzut posterul respectiv. Să nu mori. Eu fac energia, stai liniștit. Vino repede aici. Hai să găsim ultimul poster cu Godzilla.
Tu l-ai găsit? Că eu nu l-am găsit. Du-te încolo, vină coace. Vină coace repede. Că stai, ai grijă. Vino repede pe mine, ca să mergem să scăpăm de anxietatea asta, să te uită pe camere. Nu te du în față, stai aici. E în fața noastră. Repede, Roan, bagă. Uite repede pe camere să vezi unde se duce. Și gata. Deci mai avem decât un singur poster, efectiv nu știu unde e. Cred că jocul ăsta ne joacă o festă. Efectiv. Vă spun eu sincer, băieți, este foarte greu. Adică nu poți să găsești. Unde este posterul? Godzilla 1 cu Godzilla să găsim. Mamă, e greu. Vino repede cu mine. Stai puțin. Te-au omorât? Fac curentul acum. Stai liniștit. Hai, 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 hai mai încet. Taci mă din gură, motorule. Băieți, este un joc foarte greu. Un singur poster și este în centru. Acum nu știu unde a văzut prietenul meu, dar trebuie să-l facem. Mai avem, cred că amândoi două vieți sau el una, nu știu. Nu să fac generatorul 100% ca să... Și mă risc a doua viață. Stă al meu, cred că în spatele meu și zice: ce facem ăsta aici? Face bine. E nașpa. Gata. Unde e centru? Unde l-ai văzut în centru? Ai grijă că vine pe aici. Mamă, de să mă duc repede la cameră. Fugi, fugi, fugi. Vino repede. Ai murit? Îl fac să vină încoace, unde e? Te-a omorât? Bă, dar unde e posterul ăla nesimțit? Fugi, fugi. Vino înapoi, că să nu vreau pe partea asta. Bă, unde ești? Deschid-o. Stai puțin. Să iei o baterie de asta, că nu mai e pentru lanternă. Efectiv nu găsim un poster, bă. Bă, un poster, bă, unde e, mă? Uite, o sigur poster mai avem nevoie, bă, să suim. Bă, să nu fie în baia, aia e faza. Dar e și cam departe, bă. Vino încoace. Stăm puțin. Să vină ăsta aici, în partea asta și jucăm repede o fentă. Stai. Ai grijă să nu vină pe partea asta, apeși Q.
Da, cred că la tine pe consolă nu știu cum e. O să iau rost de o baterie să mi se mai încarce și mie asta. La mine e E și Q, ca să dau o dreapta. Ai grijă că e să vină. Uită-te pe partea aia ta. Uită-te să înveți să nu vină pe partea aia. Deci să mergem în baie. Îmi rezi viața. Bă, da, zici... Uite, am găsit posterul. Stai acolo, că vin acum. Fugi, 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 fugi. Ai grijă. Escape. Ai fugit? Am găsit ieșirea. Unde ești? Ai scăpat? Că eu am scăpat. Este, am câștigat banii. Bă, două naibii de treabă, bă, pentru atâta un joc din ăsta amărât. Bine, nu e cine știe ce. Dar chiar nu. M-am dus înapoi. Ce am câștigat acum? Că am venit înapoi. Ok, play. Avem și a doua. N-avem a doua variantă, ci că decât 9-1. Atât. Și cam asta a fost, băieți, videoclipul. Dați un subscribe, un share, un like. Vă mulțumesc pentru follow și ne vedem data viitoare. La revedere!